Dragilor, în tutorialul de astăzi vă voi arăta cum se cântă cântarea, chiar dacă aici ne despărțim. Cântarea este în tonalitatea La major. Da, și o să începem de pe sunetul Mi. La major are 3 diezi la cheie. La, Si, Do, Re, Mi, Fa, De, Sol. La, Si, Do, diez, Re, Mi, Fa, De, Sol, diez, La. Are Fa, Do și Sol în cheie, da? Începem cu Mi. Mi, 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 Fa, De, Sol. Mi, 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 Fa, La, Mi. Mi, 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 Fa, diez, La, Mi. Și aici am pus o floare. Apogiatură pe Fa diez. Apogiatura e o notă foarte scurtă înainte de nota cu solistică. Solistica e pe Sol diez și apogiatura e pe Fa diez. Fa diez, Sol, Sol, Fa, Sol, Fa, Mi. Și continuăm, da? O luăm de la început. Mi, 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 mi. Mi, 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 re. Mi, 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 mi. Nu, totuși, cu drag, nu totuși. Mi, mi, re, mi, do, mi, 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 do. Re, do, do, becar, do. Ne vom vedea, do, do, re, mi, mi, fa, diez, la, mi. La, la, si, do, diez, si, la, sol, diez, la. Încă o dată cânt. Chiar dacă aici ne despărțim, cu greu noi totuși acceptăm. Ne vom vedea, ne vom vedea, și să ne avem un Re major și un Mi major, pe care tragem într-o ordine diferită. Re, Fa, La, Sol, diez, Mi, Sol, Si. Și m-am oprit în Do, diez și La. Ne-om vedea și intrăm în refren. Do, Mi, La, Do, diez, Mi, La. Ne-om vedea, La, rapide. Aici am intrat în terță, Fa diez cu Re. Și o mică floare. Mi cu Sol diez, Re cu Fa diez, Do diez cu Mi. Și iar revin în Re cu Fa diez. Ne-om vedea la răpire. Fa diez cu La, sus la marea, Mi cu Sol diez, Re cu Fa diez, Do diez cu Mi. Aici niște trioleți am făcut eu. Ne-om vedea la răpire. E La majorul, îl cântăm invers. Mi, La, Mi, Do, La, Mi, Do, La, Mi, Do, La. Pe triolet. Și pe fiecare baș vin 3 clape. Același lucru l-am făcut și pe Mi 7. Da? E rapid, trebuie digitație ca să îți iasă, da? La răpire, sus la întâlnire, îmbrăcat, Mi, Mi, Do diez cu La și intrăm în sext aici. Îmbrăcat, Si cu Sol diez, Do diez cu La, Re cu Si, trioletul ăla cu Sol diez îl facem, da? Re, Sol diez, Si. Da? Avem Re cu Si, Do diez cu La, Re cu Si și Mi cu Do diez.
apogiatură pe do diez, ca să ajungem pe re. Da? Re, do, si, re, do, re, do, si, la. Doar că repede. Nu-mi vedea la răpire. Se repetă tema. Ori asta sau asta? Da? Iar la baș suntem în mi. Chiar dacă aici ne despărțim, la major, mi major, totuși acceptăm la major. Și salutăm. Aici, când apăsăm do diezul de la clape, acum schimbăm miul. Avem re, mi, la. Nu-mi vedea la răpire. Re major. La. Mi major. Avem mi, fa diez, sol diez, fa diez, sol diez. Da? Aici suntem pe re în clapă și mi în bas. Nu-mi vedea. Da? Nu-mi vedea. Și rămân pe la ăsta lung. Nu-mi vedea. Și am pus la 7. Ori asta, ori asta. Ok. Aceasta este cântarea. Acum învățați clapele bine și apoi împreună. Bașii sunt foarte simpli. Deci ești pe la, pe re și pe mi. Ai subdominanta și dominanta. Ai tonica la, dominanta mi și subdominanta re. Toate. Poți pune dominanta în septimă. Da? Domnul să vă binecuvinteze și să avem parte de întâia înviere și de răpirea sfinților în lumină. Dumnezeu să vă binecuvinteze.